sparring partner pentru mult mai celebrul său compatriot Mirko Filipovic, cunoscut dedicațiilor artelor marțiale sub numele de ring de Crocop. Perkovic măsoară 1,93 m, cântărește 103 kg, are 29 de ani. Este căsătorit, are un puști de 7 ani. A luptat și el în gala de la Milano, însă meciul său nu l-am transmis, a fost învins în sferturile de finală de câștigătorul galei de la Milano, suedesul Jörgen Krutt. Krutt l-a învins la puncte pe Perkovic. Perkovic și Timoaia nu s-au bătut niciodată până acum. Perkovic a mai făcut judo și lupte în timpul liber, joacă basket. L-aveți în imagine pe Ionuț Timoaie, primul sportiv din România, participant în celebrul circuit K1, românul care a plecat în urmă cu 7 ani din orașul Comănești. El a fost împrumutat, cum spunea Daniel, de un prieten cu 120 de mărci. Și-a luat boxeluța, și-a luat bagajul în spate și a plecat mai întâi în Germania. Și apoi a fost ajutat de un unghi de-al său și s-a dus în Italia. La fel ca și Florin Vintilă, lui a fost destul de greu să se impună în Italia, dar a trebuit să accepte regulile jocului. A fost mai întâi sparring partner, deci i-a pregătit pe alții sportivi din Italia care se pregăteau pentru circuitul K1, dar odată cu prima șansă care i s-a oferit la circuitul K1 de la Bassano, Ionuț Timoaie a dovedit italienilor că se poate bate de la egal la egal cu favoriții din peninsulă și a câștigat respectul acestora. Evident, visul său, ca de altfel visul oricărui practicant de kickboxing, este acela de a ajunge să lupte în galele finale care se dispută la fiecare sfârșit de an în Japonia. Ionuț Timoaie are 25 de ani și 4 luni, 1,96 m și cântărește 98 de kilograme. Are un palmares impresionant, a disputat 69 de lupte, a câștigat 63, a pierdut 6. S-a bătut nu cu mult timp în urmă cu una din vedetele circuitului K1, olandezul Gerel Venesian, poreclit King of the Ring, regele ringului, într-o semifinală la Padova în noiembrie 2003. A început prima partidă de K1 adevărată din România, dintre Ionuț Timoaie. Acum în stânga imaginii mascat de croatul Ivica Perkovic, care este mai înalt decât Ionuț. Are o diferență de 3 cm dintre ei. Pare și mai masiv sportivul din Croația. Are și 5 kg în plus. Perkovic a spus că își dorește foarte mult să bată, că este sigur de victorie. De fapt, nimeni nu spune înaintea unei lupte că nu va câștiga. Ionuț Timoaie a spus că este puțin emoționat pentru că se bate pentru prima oară în... Și el ca și Vintilă pentru prima dată în fața publicului din România. Iată o lovitură de genunchi, a doua, cu croșeu de stânga, Timoaie și din clinch. Timoaie ce tare lovește croatul, a lovit pe Ionuț cu directă de dreapta, dar acum incredibil, la fel ca și partida de la Milano, când l-a prins la putea pe italianul Belora, da. Ionuț folosește foarte bine loviturile de pumn și a încercat să-l năucească, să-l surprinde și pe croat. A primit aici Ionuț și un croșeu de dreapta, dar a reușit să ducă această lovitură. Și gândiți-vă că Belora avea 125 de kilograme și măsura vreo 2 metri. Așa că cele 5 kg și 3 cm în plus pe care are Perkovic nu consideră un avantaj deosebit în lupta cu Ionuț Timoaie, care este susținut frenetic de cei peste 4.000 de spectatori veniți la arenele romane pentru gala Local Combat Forțe Speciale. Un debut de luptă frenetic, aș putea spune, un schimb de lovituri
nemaipomenit între cei doi sportivi. Un pic haotic a încercat să lovească aici Perkovic. Parcă s-au mai calmat un pic după acele prime 40 de secunde care s-au luat pulsul, da, au vrut să se impresioneze. Publicul a răspuns cu aplauze, s-a încălzit de la început, îl așteaptă pe Ionuț, iată șut de dreapta, croatul nici măcar nu s-a clintit. Parcă este făcut din stâncă acest croat, să sperăm că Ionuț îi va găsi antidotul până la urmă și îl va ciopli, îl va răpune, îl va sparge, să spunem. Ionuț scandează spectatorii prezenți la arelele romane. Să reamintim că partida se dispută pe durata 3 reprize câte 3 minute. În caz de egalitate după cele 3 reprize va urma o a 4-a repriză de departajare. Publicul a fost cucerit deja de cei doi luptători, o primă repriză de K1 veritabilă pe care au putut să urmărească aici pe viu la arene romane între Ionuț Iftimoae, vedetă în Italia, și încetul cu încetul își va câștiga acest statut, dacă nu chiar și l-a dobândit și în România, și croatul Ivica Perkovic. Ionuț Iftimoae are 3 oameni în colțul ringului. Managerul Franz Haller, o celebritate în lumea artelor marțiale din Italia. Haller s-a bătut de 13 ori pentru titlul mondial kickboxing, pe care l-a câștigat de 7 ori. Este cel mai cunoscut și respectat antrenor din Italia. Tot în colț, cred că l-a țărit pe cadrul de mai devreme, autorul moral al acestei lupte, un mare pasionat de arte marțiale, instructor de arte marțiale, Valentin Ștefan, cel care l-a convins pe Iftimoae să vină și să-l arate aceste lovituri de să vedem ce va decide arbitrul Lucian Nedărcu. Nu a fost dezechilibrat croatul, din păcate n-a căzut din lovitură, n-a fost numărat. Început fulminat pentru Ionuț Iftimoae în cea de-a doua repriză contra croatului Ivica Perkovic. A recepționat cel acum o directă de stânga. Uite cum se duce cu capul înainte și lovește. Este incredibil la de curaj are Ionuț Iftimoae, cum se duce la bătaie în fața acestui monstru, am putea spune, din Croația. Bine, între ghilimele, este mult mai bine făcut, mi se pare mult mai masiv. Se pare că a frica croatul deja. A încercat să țină la distanță cu câteva lovituri frontale pe Ionuț, nu l-a băgat în seamă românul pe adversarul său și încearcă să-l răpună cu acele lovituri foarte puternice de pumn pe care le are, în special acel croșeu de dreapta cu care l-a trimis la podea în octagonul milanez pe italianul Luca Bellora. Se duce Iftimoae ca un tăvălug peste Perkovic. O middle kick, o lovitură la cap, expediată de Iftimoae. Acum o priză a croatului care a încercat o lovitură cu genunchiul, însă a ținut foarte bine garda Iftimoae. Un croșeu de stânga a recepționat în plin, al doilea pe care îl primește în plină față croatul Perkovic. În dificultate în aceste momente, foarte clar a dat Ionuț Iftimoae până acum. Da, Ionuț este mult mai rapid în mișcări, dar totuși el nu trebuie să se avânte atât de mult asupra adversarului, trebuie să nu uite să stai și în gardă, să se apere, pentru că orice lovitură îi poate fi fatală la această categorie. Ce bine a eschivat la această rafală a croatului. Uite în picioare. Da, publicul susține. Își dau seama oamenii de la arene romane că Ionuț Iftimoae are nevoie de încurajările lor, pentru că trebuie să-l învingă pe acest croat. Este pentru prima oară când se bate în România Ionuț Iftimoae și nu-și dorește decât o victorie în fața conaționalilor săi. Bun,
bun până acum Iftimoae. Să sperăm că l-a obosit pe croat, poate acesta își va pierde din suflu în această ultimă repriză. Reamintim, urmează repriza a treia, care se dispută pe durata următor 3 minute dintre Ionuț Iftimoae, primul român participant în circuitul K1 din Europa, și croatul Ivica Perkovic, aici în înfățită dificultate. Îi sângerează arcada dreaptă, e deschisă. Interesant este că Ionuț Iftimoae în copilărie pleca de acasă. Părinții știau că el se duce să joace fotbal, dar el se ducea în beciul unei case împreună cu doi prieteni de-ai săi. Își făcuseră un sac din nisip, din pânză și umplut cu risip și dădeau zdravă în el. La 16 ani Iftimoae a vrut să facă box, i s-a spus că e prea bătrân, l-a pucnit râsul, a plecat acasă și a făcut această sală de antrenament. Peste 2 ani, la 18 ani, a plecat în Italia, s-a pregătit o perioadă singur, după care a fost preluat de acest Franz Haller, despre care vă dădeam câteva minute mai devreme, cel mai cunoscut și mai respectat antrenor de kickboxing din Italia. Iată-l pe Iftimoae ducându-se din nou peste adversarul său. A început în forță Ionuț, dar cu acele lovituri la figură, recepționate din plin de croat, care a încercat să riposteze cu lovituri de picior. Iată și o lovitură de picior medie, o lovitură la trunchi a lui Ionuț. Iată, sângele este pe fața lui Ionuț. Sperăm că nu este gravă acea accidentare, este de fapt o deschidere de arcadă. Intervine Lucian Nedelcu. Ca un adevărat gladiator, Ionuț Iftimoae încearcă să-și doboare adversarul. Sunt puțin obosiți parcă cei doi luptători după efortul depus în primele 6-7 minute ale luptei. Cum au sunat tipile acum. O lovitură descendentă la care fi atins capul croatului, cred că l-ar fi trimis cu nasul la păcat. Nici nu și-a dat seama pe lângă ce pericol a trecut croatul, era cu capul între pumni. E ca și când i-ar fi căzut un sac de ciment în cap. Dar cât de repede s-a mișcat Iftimoae. Nici n-a avut timp să reacționeze croatul. Din nou, publicul încurajează pe Ionuț mai puțin de 2 minute din această partidă, în care Ionuț Iftimoae se bate pentru prima oară în fața românilor în partida cu croatul Ivica Perkovic. La stomac, o lovitură din box. Dacă i-ar fi prins ficatul, îi se dea respirația croatului. Ar fi trebuit să o execute cu mâna stângă, n-a reușit decât să lovească la plexul cu dreapta Ionuț. Spate înfășit de stânga, croatul este groghi. O s-a sprijinit puțin pe Ionuț, care n-a putut să se îndrepte mai repede. Parcă caută lovitura decisivă croatul, se uită destul de urât către Ionuț. Din ce în ce mai obstrucționist, însă croatul se agață parcă de Ionuț. Este cam dezlănat, așa a fost o lovitură foarte frumoasă din întoarcerea lui Ionuț. Este mult mai tehnic Ionuț Iftimoae decât croatul Ivica Perkovic. O tehnică evident superioară față de ce arată croatul. Și pe brațe și pe brațe Ionuț. A încercat să replice cu genunchiul croatul, însă Ionuț Iftimoae este dezlănțuit pe acest final de luptă. Gol final! În sfârșit de partidă, prima partidă din K1, prima partidă veritabilă între doi sportivi din circuitul K1, românul Ionuț Iftimoae și croatul Ivica Perkovic. Să vedem ce vor decide arbitrii judecători, să spunem că dacă va fi egalitate, va urma o repriză de partajare, dar nu cred că e cazul. A lovit mult mai clar și mult mai mult. A condus lupta, da. A condus lupta, a fost în permanență peste el. A ținut mult mai bine garda, a recepționat mult mai puține lovituri, chiar dacă are arcada dreaptă deschisă.
un super luptător acest Ionuț